În primul rând, dați-mi voie să vă mulțumesc pentru că ați răspuns invitației noastre, pe de o parte să ne bucurăm împreună de vestea bună a câștigării finanțării pentru complexul matern-pediatrie construit de Consiliul Județean Arad, pe de altă parte pentru a vă prezenta ceea ce înseamnă acest proiect în realitate și ce implică realizarea sa. După cum știți, am semnat săptămâna trecută contractul de finanțare cu domnul Ministru al Sănătății, Alexandru Rafila. Din 49 de proiecte, parcă s-au fost depuse, au fost declarate 27 de spitale și în total au fost 18 județe. Mă bucur foarte mult că Aradul este printre acestea. Suma alocată, pentru că ați văzut diferite sume în funcție de TVA sau cofinanțarea noastră, vreau să o clarificăm de acum, este 110 milioane euro cu TVA inclus, la care se vor adăuga cofinanțarea noastră de aproximativ 5 milioane de euro. Fac o scurtă recapitulare. Sunt ales președinte al Consiliului Județean din 2016. Primul meu contact când am venit, mi l-a prilejuit domnul Domșa, dacă își amintește, că m-a dus să verificăm starea clădirii de la infecțioase, un spital revendicat la vremea aceea și pe care doamna manager de atunci, doamna Prișcă, îmi spunea că nu poate să facă investiții în această clădire pentru că nu e a noastră. Al doilea șoc pe care l-am avut a fost cu Spitalul TBC din Grădiște. Dacă vă duceți aminte, era un scandal, cineva vrea să modifice destinația, să-l transformăm în matern. Eu vă mulțumesc tuturor celor care n-ați acceptat lucrul acesta și pentru că nu era posibil. Și eu cred că viața ne-a arătat apoi cât de util a fost în pandemia COVID și nu știu ce ne-am fi făcut fără acest spital. Am avut și un scandal la nivel național, dacă vă aduceți aminte, cu ploaia din UPU. Asta a fost prima mea întâlnire cu sistemul spitalicesc din Arad, unul pe care nu pot să spun că nu l-am cunoscut cât de cât, pentru că soția mea este medic și aveam o idee despre ce înseamnă spitalul și managementul sanitar. Și sigur că atunci mi-am promis mie și apoi dumneavoastră că împreună cu echipa din care fac parte vom lua ca prioritate absolută sănătatea publică și mulțumesc tuturor de la vremea aceea, în principal domnul europarlamentar care era primarul Aradului și care a venit alături de noi și am încercat să identificăm problemele spitalului și apoi să alocăm cât mai mulți bani pentru acest spital. Sigur că noi construim și drumuri, pentru că este atribuția noastră. Avem până acum bani pentru 750 de kilometri din 1200 pentru modernizare din fundație, dar nu lăsăm nici celelalte sectoare deoparte, investim în sistemul de asistență socială, modernizăm taberele școlare, construim sedii noi pentru instituțiile din subordinea noastră, indiferent că vorbim aici de cultură sau de muzeu. Dar aș vrea să se înțeleagă că pentru mine, cel puțin, pe primul loc este sănătatea publică. Și e nevoie de bani mulți în acest sistem, pentru că am moștenit un sistem cu multe clădiri, un sistem în care multe dintre aceste imobile au fost revendicate de foștii proprietari, altele chiar retrocedate și unele construite în anii 1800 și cu toate, după cum vedeți, într-o stare destul de proastă. Și de aceea, primul lucru pe care l-am făcut a fost să mă consult cu dumneavoastră, cu cadrele medicale. Apoi am făcut un parteneriat cu administrația locală, cu societatea civilă, cu biserica, cu mediul de afaceri, care ulterior au atras în efortul lor și locuitorii Aradului, oameni care
au înțeles că doar criticile și observațiile nu rezolvă problemele de fond și că trebuie să colaborăm pentru rezultatele pe care ni le dorim cu toții. Și aș vrea să vă reamintesc că în perioada pandemiei, cetățenii din Arad au reușit să doneze o sumă pe care poate nici acum nu ne vine să credem, vorbim de 6 milioane de euro. Asta s-a văzut că oamenii au înțeles că sistemul are nevoie de ajutor și au dat fiecare cât au putut și eu sper că această solidaritate să rămână pe termen lung. Pentru că, până la urmă, cauza spitalului nu este o cauză personală, este o cauză colectivă de care depinde uneori viața sau sănătatea noastră și cred că asta este și misiunea noastră de a fi alături de cei care ne sunt dragi. Și am considerat în această logică pe care v-am expus-o faptul că aceste investiții în sănătate publică nu reprezintă o cheltuială, ci o investiție. Am avut o discuție cu colegii mei specialiști din Consiliul Județean, cărora le-am cerut să identifice cât mai multe surse de finanțare, astfel încât, ca într-un termen relativ scurt, arădenii să nu mai fie obligați să se trateze în alte județe sau în străinătate, ci să beneficieze de aceste servicii medicale de calitate, de aparatură medicală nouă, modernă, cât mai aproape de casă. Am fost cu toții de acord să muncim în această direcție, dar bineînțeles că nu am avut surse de finanțare pentru tot ceea ce aveam nevoie la momentul respectiv. Sigur că am încercat să găsim surse la nivel național și la nivel european, pentru că e mai ușor să obții 2%, 5%, 10% din surse proprii și cu banii aceștia să aduci diferența din fonduri de la Uniunea Europeană sau de la guvern și așa am început să scriem proiecte. Sigur că ne-am lovit de birocrație, ne-am lovit de legi care mai mult te încurcă decât te ajută, însă, după cum ați văzut, nu am abandonat. Aici aș vrea să vă spun pe scurt cum funcționează un proiect european, pentru că multă lume întreabă de ce am avut nevoie de 5 ani. Sigur că cei care vor veni experții vor intra un pic mai detaliat. Eu vă spun doar atât, că de la momentul în care avem ideea, știm ce avem de făcut, durează uneori 3, 4, 5 ani, cum e și cazul proiectului de față, pentru că trebuie să faci prima dată tema de proiectare, după aceea începem să facem demersurile pentru studiu de prefezabilitate, apoi studiu de fezabilitate, certificat de urbanism, avize, vine proiectul tehnic, autorizația de construire, licitații pentru toate astea, contestații, uneori și procese în instanțe până la soluții definitive și, în final, licitația pentru execuție. Acum, noi zicem că în momentul în care am licitat pentru execuție, lucrurile sunt tranșate, dar și aici trebuie să ai noroc să te întâlnești cu un constructor serios, ceea ce nu se întâmplă de multe ori. Și, din păcate, legea în România este de partea acestora, nu e de partea noastră și uneori riști să pierzi banii aceștia după toată munca asta pe care v-am descris-o. De asta i-am cerut și domnului ministru Rafila și parlamentarilor prezenți la Timișoara atunci când am semnat contractul de finanțare să încerce să schimbe legile, în principal legea achizițiilor publice, dar și celelalte legi pentru a reduce birocrația și pentru a ne ajuta să ne încadrăm în termenul de 2026. Știm cu toții că dacă nu ne încadrăm în acest termen și nu facem recepția până în 2026, România pierde banii. De aceea eu nu-mi doresc doar să facem spitalul acesta la Arad, ci îmi doresc ca banii europeni să fie consumați și să nu fie statul român obligat să dea banii înapoi. Revin la faptul că am început să scriem proiecte de finanțare pentru spital. Dacă vă amintiți, Spitalul Clinic Județean de Urgență Arad a făcut un master plan de dezvoltare a sistemului de sănătate, adică am apelat la niște specialiști care să ne spună nevoile sănătății. Acum câțiva ani de zile
era undeva nevoie de vreo 200 de milioane de euro. 150 de milioane la județean și 50 de milioane la municipal. Acum, între timp, prețurile au crescut și manopera a crescut. Cred că nevoile sunt duble. Uitați-vă, doar spitalul acesta, care are adresabilitate spre copii, depășește 100 de milioane de euro. Am înțeles atunci și sper să înțeleagă toți oamenii politici, toți oamenii care au aplicare pe sănătate, că nu putem să construim un spital nou, pentru că nu ai bani pentru unul nou și uitați-vă, toate județele care au scris proiecte cu spitale noi, n-au reușit să acceseze banii aceștia, pentru că au fost 1.700 de milioane total banii, iar un spital nou costă 500-600 de milioane cel puțin. Și atunci terminai banii la 3 spitale. De aceea a rămas afară Sibiu, Brașovul, Prahova, Constanța și alte județe care au îndrăznit să facă un spital. Nu spun că n-ar trebui făcut, dar trebuie să înțelegem că România nu are bani pentru construirea acestor spitale acum. Și noi am decis atunci să facem secție cu secție în funcție de finanțările pe care am reușit să le găsim. Așa am reușit să dezvoltăm proiecte în valoare de 220 de milioane de euro în modernizarea unor secții, în construirea unor spitale, în aparatură medicală și vă spun sincer că am avut atunci ambiția de a concura de la egal la egal sistem public cu sistemul privat și eu cred că sunt deja câteva secții la Spitalul Clinic Județean de Urgență Arad unde am reușit. Dacă vorbim de investiții noi, putem să ne lăudăm că suntem singurii din România care am construit din banii Consiliului Județean un spital TBC din fonduri proprii. Apoi, anul acesta, terminăm încă 2 proiecte finanțate de Compania Națională de Investiții și cofinanțate substanțial de către Consiliul Județean. Vorbim aici de Spitalul de Oncologie de pe Vicențiu Babeș și de Spitalul de Psihiatrie de la Căpâlnaș. În material o să le vedeți acolo, că am făcut câteva imagini. Am semnat deja un proiect pentru clădirile pe care le-am luat de la primărie. Vorbim de cele 2 corpuri la stradă, de la Spitalul Municipal. Acolo suma pe care am primit-o este de aproximativ 15 milioane. Evident că după ce am făcut studiul de fezabilitate am constatat că suma pe care o avem nevoie este undeva de 7 ori mai mare, dar o să rupem proiectul. De fapt, am avut deja ședința de Consiliu, l-am rupt în 2 etape. Pentru o etapă o să mergem la primărie să solicităm să punem jumătate-jumătate pe lângă banii obținuți de la Uniunea Europeană, astfel încât să facem o primă reabilitare, urmând ca al 2-lea proiect să găsim o altă sursă de finanțare. Pe PNRR, în afară de matern, noi am depus încă 2 proiecte. Unul pentru construirea unei radioterapii și unul pentru modernizarea cardiologiei. Amândouă sunt eligibile, sunt pe rezervă, deci ar putea primi finanțare dacă s-ar face economii pe aceste licitații pe care le facem noi, cei care am fost desemnați în prima etapă, dar aș vrea să vă spun de ce am ajuns acolo. S-a luat o decizie politică prin care să se depuncteze cu 20 și cu 30 de puncte al 2-lea și al 3-lea obiectiv. Și atunci, sigur că noi ne-am dorit ca această investiție să fie prima și valoarea mai mare și faptul că această clădire în care funcționează astăzi maternul este revendicat și probabil că o să o dăm înapoi. Nu înseamnă că celelalte nu rămân în vizorul nostru și că nu ne dorim ca mai târziu sau mai devreme să obținem finanțare și pentru ele. Faptul că sunt în rezerve pentru mine e un lucru bun. Am finalizat extinderea unității de primiri urgențe de la Spitalul Județean. Am avut un partener serios, constructorul care a făcut această lucrare, care a predat cu aproape un an înainte
Lucru rar, pentru că la celelalte spitale am prelungit cu un an realizarea. Și de asemenea, ca proiecte viitoare, vreau să spun că la CNI am dat deja drumul la investiție pentru medicina legală. Noi am terminat proiectarea și acum trebuie să se facă licitația la nivel de CNI pentru execuția acestei unități de medicină legală. De ce facem asta? Pentru că trebuie să eliberăm anumite spații din Spitalul Județean pentru a face spitalizare de zi și asta a fost soluția pe care mi-a înaintat-o managementul spitalului. De asemenea, mai avem acolo încă 2 proiecte, psihiatria, care am eliberat-o mutându-i la infecțioase și așteptăm și această clădire să fie preluată și apoi licitată și, de asemenea, avem serviciul de ambulanță, unde acum lucrăm la documentația tehnică. Pe programul Interreg România-Ungaria, un proiect care va fi în jur de 10 milioane de euro și unde sigur vom obține banii, propunerea pe care am primit-o din partea spitalului este bloc operator de la Spitalul Județean. În ceea ce privește aparatura, avem acum 4 computere tomograf și un RMN, care sunt unele dintre investițiile cele mai importante în aparatura medicală cumpărate de Consiliul Județean pentru spital. Un al 5-lea computer tomograf pe un proiect finanțat tot pe România-Ungaria, proiectul pe boli infecțioase, un proiect de 3 milioane de euro pe care anul acesta îl încheiem. Vom aduce încă un CT și nu cred că sunt multe spitale județene din România care să aibă astăzi 5 CT-uri. Bună ziua, domnule prefect, bună ziua, doamnă rector. Haideți aici. Domnul prefect, va ținut loc domnul subprefect. Și doamna rector, ori lângă echipa dumneavoastră, ori aici, dacă doriți. Dacă facem o statistică, ne apropiem de 1000 de aparate pe care le-am cumpărat de când sunt eu președinte al Consiliului Județean, câte un aparat nou și modern pentru spital pe săptămână. Sigur că această dotare presupune acum să investim în rețelele electrice, în postul de transformare, adică toate lucrurile acestea necesită alte investiții. Și chiar mă gândeam dacă am refuzat vreodată vreo achiziție solicitată de medicii specialiști. Eu nu mi-amintesc, dar puteți să mi-amintiți dumneavoastră. Procedura este toate secțiile, se adresează conducerii spitalului și conducerea spitalului prioritizează aceste achiziții în funcție de banii care îi avem în anul respectiv. Și am făcut lucrul acesta pentru că mi-am dorit foarte mult să vă creăm condiții ca să lucrați așa cum se lucrează în toate țările Uniunii Europene. Sigur, mai avem de lucru, nu putem spune că am terminat, dar oricum, în cei 7 ani, saltul este spectaculos dacă stăm să ne uităm corect pe toate secțiile, nu doar în anumite zone în care să zicem că s-a investit mai puțin. Și acum venim la subiectul pentru care ne-am întâlnit astăzi. Cel mai important proiect al Consiliului Județean în toate domeniile. Deci ultimul proiect pe care l-am semnat a fost centura Arad-Fântânele-Vladimirescu, cu pod peste Mureș, cu pasaj peste calea ferată. E undeva la 70 de milioane. Probabil că o să urce, pentru că acum îl armonizăm cu investițiile pe CFR Arad-Timișoara și va trebui să dublăm linia de calea ferată. Transgazul îmi cere o altă soluție, deci probabil că va crește. Dar nu cred că o să egaleze suma aceasta. Deci, pentru noi, pentru Consiliul Județean, proiectul acesta este cel mai important până în momentul acesta. De ce spun până acum? Pentru că urmează un proiect de peste 2 miliarde de euro, vorbim de drumul expres Arad-Oradea, în care ne-am asociat Primăria Arad, Primăria Oradea, Consiliul Județean Arad, Consiliul Județean Timiș și Ministerul Transporturilor și ăla va fi cel mai mare proiect pe care l-a derulat sau îl va derula Consiliul Județean vreodată. Dar până atunci să ne bucurăm de acest proiect al dumneavoastră, care, din punctul meu de vedere, va deservi Aradul în următorii 50 de ani. Va fi o clădire modernă, cu echipamente noi. Investiția are valoare mare și o să vă prezinte și doamna Pușcaș pe fiecare etaj. Însă aș vrea să vă spun că dacă nu avem curajul să gândim o soluție globală, integratoare, pentru toate secțiile care se adresează în acest domeniu al copiilor,
Cred că vom avea doar niște probleme care tot timpul să le rostogolim și cred că lucrurile care se petrec astăzi, cu secții de copii aflate în mai multe imobile, pe străzi diferite, unde, v-am spus, unele clădiri au fost revendicate, altele sunt degradate, altele construite în 1800, trebuie să înceteze. Ele pot fi întreținute și să le dăm o altă destinație, pentru că e clar că după ce vom construi acest spital în 2026, vom avea câteva secții goale, unde managementul va trebui să vină să ne spună cum gândesc mai departe să folosim și aceste secții. Închei prin a vă mulțumi pentru că împreună cu dumneavoastră putem să dezvoltăm sistemul de sănătate publică, îi oferim credibilitate, foarte important, pentru că trebuie să refacem încrederea pacienților în sistemul de sănătate din Arad, zdruncinat serios pe perioada pandemiei, uneori și cu sprijinul unor colegi din interior, și eu cred că nu are nimeni nimic de câștigat din lucrul acesta, dar eu cred că cel mai important lucru îl reprezintă să reușim să construim un sistem predictibil. Să știm care sunt pașii, ce avem de făcut în viitor, să fie o coerență, să fie o acțiune comună a noastră și nu tot timpul să ieșim cu altfel de idei. Ba că construim un alt spital, ba că rupem municipalul de județean. Eu cred că dacă începem o reformă, trebuie să fim toți alături în această reformă, mai ales că am văzut că lucrurile funcționează foarte bine. Vreau să mulțumesc tuturor instituțiilor. Îmi pare rău că unii nu sunt prezenți astăzi aici, pentru faptul că au fost partenerii noștri corecți, fie că vorbim de DSP, de prefectură, de Casa de Asigurări, de universitate. Și aici mă refer și la cei care au fost înainte, și la cei care sunt astăzi, și la cei care vor fi în viitor, pentru că este foarte important să fim alături în acest proiect. Vreau să mulțumesc managementului Spitalului Clinic Județean de Urgență, medicilor specialiști, tuturor celor care veți lucra în acest sistem, că sunt asistenți, infirmieri sau personal auxiliar, pentru că fiecare reprezintă o verigă importantă în funcționarea spitalului. Și aș vrea să nu mai apară niciodată titulaturi din acestea, cum au fost rostogolite pe posturile naționale, lagăr al morții, sau, știți dumneavoastră, altfel de jigniri la adresa sistemului. Și pentru că eu cred că spitalul din Arad este unul dintre spitalele cu cea mai dinamică dezvoltare din România și sigur că asta se datorează în primul rând dumneavoastră, celor care munciți acolo. Vă mulțumesc și, ce să zic, să ne ajute Dumnezeu să punem în practică cât mai repede această investiție.